Simona Halep, locul 23 mondial, a învins-o pentru a treia oară la rând pe Gabriela Ruse, 59 mondial, și se află în sferturile competiției de la Dubai. De o oră și 15 minute a avut nevoie Halep pentru a o învinge pe conaționala sa Ruse, în vârstă de 24 de ani, jucătoare cu care Simona este bună prietenă și cu care face echipă la dublu. A fost un joc dificil mental, spunea Simona în interviul după câștigarea meciului, referindu-se probabil și la prietenia din afara terenului între cele două. Fostul numărul 1 mondial a ajuns la a 17-a victorie consecutivă împotriva tenismenelor din România, Simona fiind net superior naționalelor sale și a demonstrat încă o dată nivelul bun de tenis, clipirile, motivele pentru care aceasta a fost numărul 1 mondial și a și câștigat 2 Grand Slam-uri. În faza următoare, în faza sferturilor, românca o va întâlni astăzi la ora 17 pe Ons Jabeur din Tunisia, jucătoare aflată pe locul 10 mondial. Cele două se află la a treia întâlnire. Primul meci a fost în 2018 la Beijing, unde Halep a abandonat meciul după primul set, care fusese deja adjudecat de tunisiană. Cea de-a doua întâlnire și ultima a fost în 2020, tot la Dubai, în turul 2, atunci când Simona a câștigat un meci extraordinar, adjudecându-și victoria în setul decisiv la tie-break, după ce tunisiana avusese la un moment dat minge de meci. Meciul de astăzi va fi unul dificil pentru sportiva noastră, deși specialiștii o consideră favorită pe Simona, mai ales că Dubaiul este una din competițiile favorite ale ei. Actual, Simona se află la un nivel de tenis foarte bun, joacă fără presiune și a avut parte anul acesta de victorii doar în 2 seturi, cu o singură excepție. Prognosticul meu este Simona noastră câștigând în 3 seturi. Hai România! Hai Simona! Pentru accederea în faza sferturilor, Halep primește 100 de puncte VTA și $17.500. Acesta a fost clipul meu de astăzi. Vă mulțumesc pentru vizionare, iar dacă v-a plăcut, nu uitați de butonul de like și cel de subscribe abonare pentru a fi la curent atunci când voi posta ceva nou.